Vă salut, dragi prieteni! Astăzi vom explora viața germanilor după al doilea război mondial, un capitol tulburător și complex din istoria lor. În timpul războiului, orașele au fost distruse, iar legăturile dintre oameni au fost sfâșiate. Dar odată cu sfârșitul conflictului a început o altă luptă, reconstrucția și reîntoarcerea la o viață normală. În rămășițele orașelor distruse, printre dărâmături și umbre ale trecutului, inima germanilor pulsa puternic, căutând lumina în întunericul unei perioade tulburătoare. Războiul nu a furat doar clădiri și străzi, ci a smuls și sufletele oamenilor, obligându-i să-și reconstruiască viețile în mijlocul unei realități desfigurate. În sunetul bombardamentelor, orașele germane au devenit simfonii ale distrugerii. Fiecare clădire prăbușită aducea cu ea o poveste nedreptățită, iar legăturile dintre oameni au fost sfâșiate, ca niște pagini dintr-o carte veche. Ultimul atac vizat a avut ca țintă infrastructura vitală, de la comunicarea prin trenuri și convoaie la podurile rutiere și feroviare, generând distrugeri imense și izolând orașele. Acest război nu a distrus doar clădirile, ci și legăturile umane, lăsând populația să rătăcească în căutarea hranei și a casei pierdute. Printre cei afectați se numără și Jono Scheidt-Königsperth, Efrede Schulz, Dr. Christa Arthur Stalingrad și mulți alții. Viața lor s-a transformat într-un efort de supraviețuire, iar orașele, sub dărâmături, adăposteau oameni care trăiau în beciuri, fără lumină, fără cărbune, fără apă și fără săpun. Cu toate acestea, dorința de a trăi a continuat să pulseze în inimile lor. Un aspect crucial al reconstrucției a fost asigurarea cărbunelui. Essen, un oraș cheie, nu ar fi putut exista fără acesta. Controlul asupra cărbunelui a fost centralizat în conacul familiei Krupp, de unde se organiza producția și distribuția. Operațiunea Coal Scuttle a readus în circuit 30.000 de mineri din Vermont, dar problema transportului cărbunelui în orașele distruse a fost o provocare monumentală. În timp ce stomacurile gemeau de foame, germanii primeau rații reduse, iar fiecare morcov devenea o bijuterie prețioasă. Rațiile reduse erau între 1000 și 1200 de calorii pe zi, iar Comisia de Control, în colaborare cu Crucea Roșie și RAMC, monitoriza efectele asupra sănătății populației. Dar cea mai mare provocare a fost educația. Școlile, cândva templu al cunoașterii, se prăbușiseră. Profesorii erau insuficienți, iar copiii, flămânzi și fără direcție, căutau lumina în mijlocul dărâmăturilor. Demobilizarea a fost ca o operă tragică, cu personaje care încercau să-și redefinească rolurile. Cei care încă păstrau idei naziste erau supuși unor examinări riguroase, iar tribunalele guvernamentale militare au fost instituite pentru a păstra ordinea și justiția. Ordinea publică a devenit o prioritate, iar poliția germană a fost restructurată pentru a servi populația, nu pentru a o stăpâni. Familii influențe, precum familia Kopp, care contribuise la producția de arme pentru regimul nazist, au fost demobilizate, iar procesul de reconstrucție nu viza doar infrastructura fizică, ci și transformarea mentalității germanilor. Încheiem această călătorie din viața germanilor după al doilea război mondial, conștienți de reziliența și determinarea care au marcat reconstrucția unei țări sfărâmate. Această perioadă a fost un test dur, dar germanii au demonstrat că dorința de a trăi și de a construi un viitor mai luminos poate depăși cele mai grele încercări. Mulțumesc pentru că ați urmărit acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să vă abonați pentru mai multe explorări fascinante ale istoriei. Pe curând!
Cu drag, Ioan Mușatescu și Istorii enigmatice.